Bonjour, internațiune! Vă salutăm din Geneva și voi vă uitați la Doza de Harci. Neața internațiune, e vinerea mare! Și după cum ați văzut, am dat din nou drumul la intro-urile de la voi. Așa că dacă aveți un intro mișto pentru Doză pe care vreți să-l vedeți săptămâna viitoare, postați-l pe tube și dați-mi link-ul pe Facebook sau puteți să-l postați ca răspuns video la clipul ăsta. Americanii creează super vaca! Așa era titlul unui articol care spunea că niște cercetători americani și englezi au creat o vacă modificată genetic. Nu are coarne și poate produce de 3 ori mai mult lapte decât o vacă normală. Și sigur vorbește franceză și dansează dubstep. Nu glumesc, astea ultimele sunt de la mine, dar nu că n-ar fi posibil. Și tot din categoria cercetători englezi, niște geneticieni englezi au luat ADN-ul de la niște jellyfish din ăștia meduze care luminează în întuneric și l-au combinat cu ADN-ul unei oi. Și a rezultat o oaie care luminează în întuneric. The first genetically modified phosphorescent sheep have been born in Uruguay. You heard me right. Scientists use a gene from a jellyfish to make them glow in the dark. Scientists say that the sheep develop normally and you can only notice a difference when they're placed under ultraviolet light. Și e pe bune. Și uite așa, ciobanii săraci au rămas fără slujbe. Mioriță laie, bucălaie. De 3 zile încoace, gura nu-ți mai tace, iarba nu-ți mai place. Așa tot mie de halul ăsta. Îmi sperii câinii. Ce uit de extraterestri de sus, măgarul și-a luat câmpii și a fugit de frică. Nici lupii nu mai vin la stână. Apă treaba e asta. Eu mă fără job aici. Ce mea? În fine, ideea e că oamenii ăștia modifică genetic tot felul de animale astfel încât să le satisfacă nevoile. Băi, eu vreau o vacă care să dea 10 litri de lapte pe zi, să aibă țuțe așa mari. Da, nevastă ta ce are? Asta ca și cum nu ar fi destul de nebune animalele în ziua de azi. Adică uite la caprele astea ce sărite de pe fix sunt, că nici nu te mai poți înțelege cu ele. Asta face ca o găină. Asta urlă de te doare capul. Acum știu de ce se taie de Paști mielul și nu capra. Sigur, cândva de mult, cineva a intrat în graj să taie capra și când a văzut că asta începe să facă ca toți dracii, să urle, să-l scuipe Zapatero, ¿qué opina usted del gobierno de Zapatero? și să facă ca o găină. Și ba ieșit bietul om din șură, ținându-se de cap și înjurând capra de toți Dumnezei și l-a tăiat pe bietul miel, care era mic și neajutorat și tot ce putea să spune era me. Ce trist. În alte știri, Laura a lansat o nouă emisiune care îi spune Expoze și pe care o puteți găsi aici. Enjoy! Măi, internauților, nu vă enervează oamenii ăia care încearcă să-ți bage pe gât tot felul de prostii? Poștașul, de exemplu. And Hannah. Nana and Hannah. You got your daddy's later. Daddy. You wanna go see Daddy? Ăsta da spam! Și ce e mai enervant decât spamul? Spamul care ți intră în gură! Măcar se învață de mic să nu-și bage botul unde nu-i fierbe oala. Bine că nu și l-a băgat la furtunul de la mașina nespălată. Este un fapt știut că femeile nu știu să conducă. Da, mă, nu știu să conducă, na, femeile. Nu știu să conducă. Bine, bine, gata. Nu știu să conducă! Vezi? Te-ai pus dracu să ieși din bucătărie. Numai bine stăteai și îmi făceai un sandwich. Acum ce ai făcut?
Ai vrut tu să ieși în lume, să îți cumperi mașină, să fii tu egală cu bărbații, gen, știi? Adică, sigur era defectă mașina și din cauza aia să pare rău. Și pentru că am auzit că zilele astea e o sărbătoare din asta cu miei, cu iepurași și cu ouă răstignite, hai să vă arăt ceva drăguț. Baby bunny, hop hop a doobity boo. Baby bunny, hoo oh oh. Baby bunny, hop hop a doobity boo. Baby bunny, hoo oh oh. Baby bunny, hop hop a doobity boo. Baby bunny, hoo oh oh. Keep on keeping on, bringing on that fuzzy. You're so tiny and cute. Yeah, you're all about love. In your little furry suit, that is of which I'm talking of. Some people try to put you down, but you just eat the celery in their face. You're gonna hop around the world and on up into outer space, yeah. Baby bunny, hop hop a doobity boo. Baby bunny, hoo oh oh. Baby bunny, hop hop a doobity boo. Baby bunny, hoo oh oh. Baby bunny, hop hop a doobity boo. Baby bunny, hoo oh oh. Keep on keeping on, bringing on that fuzzy. Săptămâna trecută vă întrebam ce ați face în spațiu. Cristina Sotir spune aș face poze pentru Facebook. Iar Dabija Vlad zice că ar da foc la soare. Se poate. Se poate, nu? Ei, și asta a fost și pentru săptămâna asta. Nu uitați să vă abonați, să dați doză și la alții și să răspundeți la întrebarea săptămânii. Tu ce animal ai crea? Lăsați în comentariile voastre, în secțiunea de comentarii pe Facebook sau pe dozadeh.com. Și mersi că m-ați urmărit și astăzi. Eu sunt Mikey H, iar voi tocmai v-ați dat Doza de H. Pa! Volum ca panten, culori ca L'Oreal. Lumea se prinde dog de dog, dar parcă nu-i real. Filmul îmi permite să am rolul principal. Mintea scrie, vocea emite, vinde hack pe track letal. Cu cardieșe! A speriat copii, le-a dat în spaimă și cu femeile bolnave cu cardieșe și bărbați cu cardieșe. Cardieșe! E bolnav cu toate balele, cu toate capul?